Rugăciune către Gaben. Gaben al nostru care ești pe stin, sfințească-se samărseilor tău, fie comunitatea ta, facă-se reducerea ta precum în câsă, așa și în TF2. Cheisul nostru și de toate regiunile, Daniel nouă la sfârșitul meciului și iartă-ne hecurile noastre precum și noi iertăm rușilor noștri. Amin. Doamne, miluiește! Și nu ne dă nouă vea ce bani și izbăvește-ne de imbot. Amin. Slavă Valului și Ubisoftului și al Sfântului Stream acum și a Filmogului și Knife-ului. Amin. Spune-o când mai deschizi case-uri și Gaben te va asculta. Pace. Puneți videoul ăsta de fiecare dată când vreți să deschideți o cutie și o să vedeți harul divin care va curge peste voi. Amin. Și de asemenea nu uitați să vă abonați la canal dacă v-a plăcut și un alt video în dreapta. Gaben fie cu voi pe veci. Amin. Vă mulțumesc pentru vizionare.